Să fie oare acesta mid-range-ul anului 2018? Eu sunt Gino de la Cel.ro, iar astăzi vom arunca o privire mai îndeaproape asupra telefonului Huawei P20 Lite. Și acum haideți să deschidem împreună cutia noului telefon Huawei P20 Lite. În cutie, imediat ce ridicăm capacul, suntem întâmpinați de telefon ce la prima vedere arată foarte bine și din start văd câteva lucruri care îmi plac foarte mult, dar nu vom intra în detalii acum. Deocamdată, haideți să ne îndreptăm atenția asupra cutiei. În cutie găsim cheița pentru sertarul cartelelor SIM și al cardului microSD și sub această cheiță se mai află documentația telefonului, documentație ce este una destul de stufoasă și include un link și un cod QR către suportul tehnic al celor de la Huawei. De asemenea, mai avem certificatul de garanție, mai avem un manual de instrucțiuni într-o limbă pe care nu o înțeleg și mai avem și un ghid rapid de pornire. Mai departe, în cutia telefonului avem cablu USB Type-C pentru încărcare și transfer date, lucru ce este foarte bun, mai ales în cazul unui mid-range, să avem porturi USB Type-C este mai mult decât bine. În cutie se mai află încărcătorul ce beneficiază de tehnologia Huawei Quick Charge și de asemenea cei de la Huawei nu au uitat să ne includă și o pereche de căști care este de o calitate destul de bună. Huawei, prin modelul P20 Lite, au reușit să creeze un mid-range care să ne impresioneze atât din punct de vedere al designului, cât și al specificațiilor. Pe partea din spate a lui Huawei P20 Lite avem o cameră foto duală cu senzori de 16, respectiv 2 megapixeli și o deschidere de f2.2. Camera este ajutată de un blitz LED, iar tot pe partea din spate se mai află și senzorul pentru amprentă, senzor ce funcționează excelent și deblochează imediat ecranul telefonului. Că tot vă vorbeam de ecran, acesta măsoară 5,84 inch în diagonală și acoperă o suprafață de 80,5% din partea frontală a telefonului, având un ecran IPS LCD cu o rezoluție Full HD+, adică de 2280 pe 1080. Ecranul în partea de sus este decupat, având un loc unde se află senzorii pentru proximitate, luminozitate, de asemenea earpiece-ul și camera fotofrontală cu un senzor de 16 megapixeli și deschidere de f2.2. Telefonul este înconjurat de o ramă metalică ce îi conferă rigiditate și îl face mai ușor de ținut în mână. Pe partea lateral dreaptă se află butonul on-off împreună cu cele două butoane pentru volum. În partea superioară avem microfonul secundar, iar pe partea lateral stângă avem sertarul cartelelor SIM, cu mențiunea că putem adăuga un card microSD în locul SIM-ului 2. Iar pe baza telefonului se află grila difuzorului împreună cu microfonul principal, portul USB Type-C și portul jack de 3,5 mm. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem de operare ce vine la pachet cu interfața personalizată a celor de la Huawei, interfață prin care putem naviga cu ușurință, în cazul în care ne dorim putem să căutăm orice aplicații vrem direct în bara de search a telefonului și în zona superioară avem comenzile rapide împreună cu notificările, iar în zona inferioară se află butoanele virtuale pentru navigație. Aplicațiile se scalează foarte bine pe ecranul deosebit al acestui telefon, care are un decupaj în partea superioară. Și acum haideți să trecem la testele sintetice. În primul și în primul rând, în testul sintetic Antutu, telefonul s-a descurcat excelent pentru un mid-range și a reușit să scoată scorul de 86.500 de puncte, iar în testul Geekbench 4, în testul single core avem 933 de puncte, iar în testul multicore avem 3610 puncte. Și acum a venit momentul să aruncăm o privire rapidă asupra asistentului vocal al celor de la Google și haideți să-l testăm împreună. Ok Google, what is my location? Here is a map of Militari, Bucharest. Telefonul imediat știe unde ne aflăm și acum haideți să comunicăm puțin cu el. Ok Google, tell me something about Romania. Here is some information about Romania. Romania is a southeastern European country known for the forested region of Transylvania, ringed by the Carpathian Mountains. Ok Google, tell me a joke now. Here we go. Why did Adele cross the road? To say hello from the other side. Observați, asistentul vocal al celor de la Google este suficient de glumeț și ne înțelege fără niciun fel de probleme.
Cum unul dintre cele mai populare jocuri la ora actuală este PlayerUnknown Battlegrounds, am decis să testăm și noi varianta de mobil, iar Huawei P20 Lite s-a descurcat foarte bine, reușind să păstreze un framerate bun, fără blocări sau sacadări. Ba chiar mai mult decât atât, am reușit să obținem locul 1 la solo. Winner winner, chicken dinner. Din punct de vedere al specificațiilor, telefonul rulează pe un chipset High Silicon Kirin 659, ce vine la pachet cu un procesor octa-core ce urcă în frecvență până la 2,36 GHz. Ca accelerator grafic avem un Mali T830 MP2 și 4 GB memorie RAM. Memoria internă este de 64 de GB și poate fi extinsă prin adăugarea unui card microSD de până la 256 de GB. Din punct de vedere al autonomiei, telefonul stă destul de bine, având o baterie de 3000 de mAh, ce va asigura fără probleme o zi de utilizare normală. Huawei P20 Lite reușește la un preț competitiv să ofere utilizatorului o experiență foarte plăcută de utilizare datorită ecranului Full View și are acel breton în partea superioară. De asemenea, telefonul vine cu camere foto duale pe partea din spate și, în ultimul rând, beneficiază de performanțe foarte bune. Acestea fiind spuse, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă invit să verificați descrierea pentru mai multe informații și linkuri utile, precum și prețul actualizat al telefonului. Eu am fost Gino și vă doresc o zi excelentă, la revedere!